pentru... și zis, face acum. Da, da. Pentru un singur moment am luat microfonul. Poate că așa ce mi-ați transmis dumneavoastră, energia dumneavoastră m-a făcut să mă simt acum puțin mai bine. Și cred că nu puțin dintre noi au asemănat, dacă se poate spune așa, suferința evocată de părintele, suferința Fecioarei Maria cu suferința Mariei Brâncoveanu. Și ca să închei și ca să vă atrag atenția asupra unor alte imagini pe care le-am adus, Maria Brâncoveanu, ca și brâncovenii, și-au pus sufletul în mâna lui Dumnezeu. Și de aceea am adus acele mici picturi ale pictorului Constantin Cioc, în care vedem omul despuiat de orice veșmânt, cu capul plecat și punându-și destinul în mâna lui Dumnezeu. Nu cunosc și poate la sfârșit doamna doctor, deși este, nu este psiholog, este psihiatru, nu cunosc mecanismul prin care o mamă poate să îndure pierderea fiilor, a soțului și a fratelui Vitreg. Ianache este de fapt fratele Vitreg al Mariei. Ba, dacă vreți, vă și explic în ce încrengătură genealogică. În același timp și cu toate astea, punându-și speranța și sufletul în mâna lui Dumnezeu, ea trece peste acest moment și reușește ca la întoarcerea din exil, după 2 ani, să își împlinească menirea aducând osemintele, rămășițele Domnului și reușind să le înmormânteze la Sfântul Gheorghe și să va să închidă toate treburile lumești cu care rămăsese în brațe, la pierderea celor mai tuturor, întregului sprijin, da? A fiilor, a soțului, pentru că relația ei cu fiicele nu este din cea mai bună, așa cum arată în testamentul ei. Adică ea se teme că fiicele ei și ginerii ei vor face lucruri ca nepoțelul căruia ea îi lasă cea mai mare parte din avere să nu aibă parte de aceasta. Dar nu se întâmplă așa. Și cu asta închei și dau cuvântul doamnei doctor Galina Răduleanu, sperând că v-am invitat la un moment de reflecție și că ați făcut această paralelă între spusele părintelui și destinul Mariei Brâncoveanu. Vă mulțumesc!